Există o afirmație cu adevărat magică în limba română? Cu siguranță. Și pentru a vorbi despre ea, astăzi intrăm împreună într-un spațiu profund, acolo unde gândurile, cuvintele și energia se întâlnesc pentru a crea transformarea ta la nivel profund. În minutele următoare mă vei auzi rostindu-l pe actualul Eu sunt într-un mod diferit, într-un mod vechi, în limba străbunilor, în forma lui cea mai puternică. Mă vei auzi spunând Eu sunt cu I, un sunet care vibrează adânc în interiorul tău și care îți va trezi esența. I este sunetul întoarcerii spre tine, spre acel loc tăcut din care pornește întreaga ta putere. Acest sunet nu este întâmplător. Este cheia care deschide ușa subconștientului tău. Este vibrația care creează spațiu pentru schimbare și te ajută să simți fiecare afirmație până în adâncul ființei tale. Deci, încă o dată, există o afirmație cu adevărat magică în limba română? Cu siguranță. Cea mai puternică afirmație este Eu sunt. Și asta pentru că tot ceea ce vei spune după Eu sunt îți va determina viitorul. Ce gândești după Eu sunt, ce simți după Eu sunt, îți va controla deciziile și îți va contura viața. Ai încredere că ești puternic, ai încredere că ești capabil să realizezi lucruri mărețe și vei face lucruri mărețe. Fii perseverent, fii convins că poți să depășești orice obstacol și vei fi întotdeauna pregătit să înfrunți și să depășești orice obstacol. Permite ca puterea ancestrală și vibrația profundă a lui Eu sunt să-ți contureze viața în cel mai benefic mod. Ce rostești după Eu sunt, ce crezi după Eu sunt, îți va dicta deciziile și astfel îți va contura viața. Tot ce urmează după Eu sunt îți definește viața. Fiecare Eu sunt este o sămânță care crește în tine și se transformă în viitorul pe care îl vei trăi. De astăzi, hai să începi să plantezi doar semințe de putere și de încredere. Eu sunt puternic, eu sunt de neînvins, eu sunt curajos, eu sunt hotărât. Și apoi să plantezi semințe de abundență și încredere. Eu sunt prosper, eu sunt bogat, eu sunt binecuvântat, eu sunt generos. Să plantezi semințe de sănătate. Eu sunt sănătos, eu sunt plin de energie, eu sunt echilibrat, eu sunt rezistent. Ține minte, este insuficient doar să rostești aceste cuvinte. Trebuie să le simți și trebuie să le crezi. Repete-le zilnic, lasă-le să-ți inunde subconștientul. Permite ca forța lor să devină forța ta, vibrația lor să fie vibrația ta. Steve Jobs spunea, cei care sunt suficient de nebuni încât să creadă că pot schimba lumea, sunt cei care chiar o fac. Deci, ești pregătit pentru cine știi că ești menit să fii? Atunci hai să lăsăm logica, mintea conștientă și să intrăm în vibrația cuvintelor. Hai să-ți rescriem subconștientul. Rostește-le și simte-le, învață-le și permite fiecărui cuvânt să devină o parte din tine. Crede! Eu sunt puternic, eu sunt rezistent, eu sunt învingător, eu sunt eficient, eu sunt prosper, eu sunt hotărât, eu sunt perseverent, eu sunt disciplinat, eu sunt sănătos, eu sunt abundent, eu sunt magnific, eu sunt. Gândurile au forță, gândurile sunt baza acțiunii. Acțiunile se transformă în obiceiuri, iar obiceiurile îți garantează rezultatele pe termen lung. Atunci când rostești gânduri negative, inviți lucruri negative în viața ta. Ceea ce vorbești, ceea ce simți și ceea ce crezi formează ceea ce ești, ceea ce vei deveni. Eu sunt obosit, eu sunt blocat într-un job de nimic, eu sunt nefericit, eu sunt, oprește-te. Toate aceste gânduri îți fac rău. Gândurile se transformă în convingeri și convingerile îți controlează viața. Schimbă totul chiar acum. Începe să aduci convingeri pozitive în viața ta. Cu cât vei exersa mai mult, cu atât le vei crede mai mult. Cu cât le vei crede mai mult, cu atât vor deveni parte din tine. Cu cât devin parte din tine, cu atât se vor materializa mai repede în viața ta. Gandhi spunea,
Gândurile tale devin cuvintele tale. Cuvintele tale devin acțiunile tale. Acțiunile tale devin obiceiurile tale. Obiceiurile tale devin valorile tale. Valorile tale îți devin destin. Formează-ți o mentalitate abundentă și vei trăi o viață abundentă. Amintește-ți mereu, minte pozitivă, viață pozitivă. Minte abundentă, viață abundentă. Crede! Eu sunt puternic, eu sunt rezistent, eu sunt învingător, eu sunt eficient, eu sunt prosper, eu sunt hotărât, eu sunt perseverent, eu sunt disciplinat, eu sunt sănătos, eu sunt abundent, eu sunt magnific, eu sunt capabil de orice, eu sunt descurcăreț, eu sunt deosebit, eu sunt generos, eu sunt frumos, eu sunt inteligent, eu sunt echilibrat, eu sunt invincibil, eu sunt bogat, eu sunt sănătate pură, eu sunt pacea însăși, eu sunt tot ce îmi doresc să fiu, eu sunt echilibru, eu sunt prosperitate, eu sunt iubire, eu sunt curaj, eu sunt pregătit, eu sunt îndrăzneț, eu sunt binecuvântat, eu sunt recunoscător, eu sunt un miracol, eu sunt infinit, eu sunt parte din Creator, eu sunt mai mult decât corpul meu, eu sunt fericit, eu sunt pregătit, eu sunt concentrat, eu sunt un luptător, eu sunt învingător, eu sunt un campion, eu sunt tot ce am nevoie. Propriile noastre gânduri ne creează destinul. Eu cred, eu știu, eu sunt. Autosugestia pozitivă este importantă pentru că fără încredere în tine nu vei putea niciodată să-ți atingi adevăratul potențial. Cuvintele tale, convingerile tale neclintite pot rupe bariere și pot crea miracole acolo unde nu le credeai posibile. Ceea ce rostești este ceea ce îți va contura viitorul. Așa că asigură-te că întotdeauna vorbești cu încredere și bucurie. Asigură-te că întotdeauna vorbești despre sănătate și viață lungă. Asigură-te că întotdeauna vorbești cu dragostea în inimă și prosperitatea în minte. Crezi întotdeauna în visul tău. Nu te rezuma la a scrie aceste afirmații, rostește-le. Nu te rezuma la a rosti aceste afirmații, simte-le. Simte-le până în adâncul ființei tale. Gândește, simte, crede și vei deveni. În fiecare zi spune-i ființei tale: eu sunt de ajuns, eu sunt tot ce am nevoie, tot ceea ce doresc să realizez, scopurile, dorințele, visurile mele, toate sunt vii în ființa mea. De azi înainte nu voi mai aștepta oportunități. De acum eu îmi voi crea oportunitățile și le voi folosi de fiecare dată. Eu sunt întotdeauna pregătit. Eu sunt de ajuns. Eu sunt de ajuns. Și cred. Și cred.